Doamne, iată-mă aici, la ceasul comorilor, îmbrățișându-mi lespedea de patini și chin. Aștept îngerul zorilor, aștept învierea. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Mihai Buracu, 5 ani de detenție, arestat pe când avea 19 ani, scrie această poezie când ajunge la Pitești și este obligat să participe la blasfemiile de Paști. Se fac pregătiri pentru săvârșirea unor ritualuri satanice. Se împart rolurile și sunt fericit că am fost ales pentru a fi asinul din Duminica Floriilor, purtător al celui jertfit pe cruce. Nici nu se putea o pedeapsă mai ușoară. Sunt fericit, pentru prima oară fericit, după cele 2 luni de la Pitești și după cei 2 ani de temniță. Voi purta pe șale trupul celui care va fi răstignit vineri. Este fericirea supremă de a nu fi decât o simplă asină, purtătoare de rege al iudeilor, hărăzit crucii și supliciilor ei. Domnul este cu mine, binecuvântat fie numele Lui. Am fost sortit să fiu asinul pe care în Duminica Floriilor, din 1954, Iisus Piteșteanul a intrat călare în Ierusalimul din camera 4 spital. Am luat astfel parte, în 4 labe, la un dezmăț și o orgie scârbavnică, la o liturghisire neagră în care șobolanii au chițăit osanale în cinstea mai marelui lor, proslăvindu-i pofta de sânge și de suflete tinere nevinovate. Nu mai știu dacă, îngenunchiat fiind pentru a fi asinul Domnului, am sărutat falosul de săpun de la gâtul sacerdotului dement, dar știu că am șters cu palmele și genunchii balele scuipate pe chipul și înaintea celui pregătit pentru jertfă. N-au lipsit nici spinii aduși de gardieni, nici bâtele care au înlocuit ramurile înverzite de salcie și n-a lipsit nici judecata lui Ponțiu Pilat din Pitești, care l-a osândit la răstignirea în batjocură pe hârdăul cu excremente. Și toate acestea pe fondul înjurăturilor și cântecelor obscene. Cu scârbă mare s-a urlat, să se răstignească. Fiecare ne-am dorit însă propria răstignire, intrarea în neființă cu orice preț, chiar acela suprem de pierdere a mântuirii sufletului. Cine mă strigă? Cine mă strigă? Mihai!
și îmi bate la porțile inimii mari și întristate, de-mi farmec auzul cu strigătul ei. Sunt eu, prea iubite, ți-aduc ghiocei, ți-aduc primăvara și dorul să vii. Sunt Paștile astăzi, iar tu întârzii și tristă cu noaptea te aștept în veghere. Grăbește, e timpul să mergi la înviere. Ce stranie jale chemarea-ți mi-aduce. Nu-i timpul, iubito, sunt încă pe cruce. Ia-ți dorul de mână și pleacă îndărât, căci scris este ceasul când am să mă arăt cu răni încă vii la mâini și picioare. Să-ți spun, pune mâna și vezi de mai doare. Dar râzi fericită, deși-s sângerat, căci scris e că astăzi din morți m-am sculat. Pitești, camera 4, spital, aprilie 1951. Alo! Cetățeni ai capitalei, alo! Așezați-vă liniștiți la locurile voastre! Alo! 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 Alo!
la locurile voastre.